Contestația depusă de firma Rosal nu a convins instanța, drept pentru care reprezentanții firmei Rosal au pierdut în favoarea noii firmei Diasil. Societatea Diasil a devenit oficial operator legal, iar potrivit declarației edilului sucevean, actuala firmă este pregătită pentru a face față iernii care bate la ușă. Curtea de apel ieri a dat o sentință definitivă și revocabilă. Firma Diasil a câștigat procesul și i-a respins contestația celor de la Rosal. Firma Diasil este titularul de drept al contractului de salubrizare stradală. Mă bucur acest lucru, știți că ne luptăm de 2 ani de zile cu această licitație. Faptul că avem un operator titular, așa cum se știe, săptămâna trecută am fost la fața locului și am făcut trecerea în revistă a utilajului de intervenție la îngheț și de zăpezire, este pregătit, un număr peste 22 de utilaje erau pregătite acolo pentru intervenții pe timp de iarnă, la fel câteva tone de material antiderapant, sare și nisip. Așa cum se știe, primăria municipiului Suceava din această săptămână funcționează comandamentul de iarnă, avem permanență, chiar dacă încă nu a nins, așa cum sunt semnalele la sfârșitul săptămânii, temperaturile vor scade sub 0 grade și atunci sigur trebuie să fim pregătiți. Mai mult decât atât, șeful administrației publice locale sucevene este convins că anul viitor Suceava va obține unul din primele 3 locuri la concursul Orașul Reciclării. Firma Diasil are o experiență în ceea ce privește colectarea selectivă a deșeurilor și anul viitor suntem înscriși în acest proiect Orașul Reciclării. Este un concurs care se desfășoară în perioada 1 ianuarie 30 iunie 2015. În acest an noi am luat mențiuni la acest capitol Orașul Reciclării. Sperăm ca anul viitor, cu ajutorul sal și conștientizarea din partea populației, să ne clasăm și mai bine.